Salut! Numele meu este David și aș vrea să povestesc un pic despre mine și despre călătoria mea în lumea chitării. Sunt un chitarist din Cluj-Napoca, România, născut în Arad. Cânt la chitară de 11 ani, sunt liderul unui trupe de 8 ani, am cântat în biserică, am cântat la nunți, am avut proiecte solo online care m-au introdus în lumea jazzului, a bluesului, a rockului, a worship-ului și a tot ce înseamnă muzica bună. Dacă e ceva ce am învățat de-a lungul anilor, e că ai nevoie de un mentor ca să te dezvolți. Următorul nivel îl deblochezi doar dacă ai ajutor. Eu nu am avut această oportunitate când am început și aș vrea ca această oportunitate pe care eu n-am avut-o să ți-o pot oferi ție, pentru că cu un ghid lângă tine lucrurile merg mult mai ușor. Și asta aș vrea să fiu eu pentru tine. Aș vrea să fiu un ghid, un profesor. Începutul e de obicei cel mai greu lucru. Dacă se întâmplă ca ceva să nu fie foarte clar la început, este super ușor să renunți și să te gândești că nu mai are rost. Dar noi nu vrem să se întâmple asta, nu-i așa? Deci, ce vei învăța împreună cu mine? Vom începe cu lucrurile de bază. Acorduri de bază, cele mai familiare progresii, după care le punem împreună și învățăm să compunem piese și învățăm piesele astea populare care sunt pe internet. Scopul nu e doar să știi teoria, ci să o și pui în practică. După ceva timp urmează să intrăm în game, în triads, în modulații, cum să creezi diferite tonuri la chitară și multe altele. Vei fi în centrul atenției la fiecare foc de tabără, îți pot promite asta. Astea fiind spuse, abia aștept să te întâlnesc și să începem această călătorie împreună.